Fiecare dintre noi își dorește ca locul în care locuiește să se schimbe spre bine. Foarte puțini cunosc însă despre cum aceste schimbări pot fi realizate cu ajutorul societății civile, formată din cetățeni care au aceleași scopuri și care își dedică timpul, cunoștințele și experiențele pentru a-și promova și apăra drepturile și interesele. Prin intermediul instituțiilor societății civile, fiecare poate participa activ la procesele decizionale locale, regionale și naționale. În termeni simpli, societatea civilă poate fi necesară și utilă atât pentru fiecare dintre noi ca persoane, cât și pentru instituțiile publice, care, din variate motive, sunt lipsite de sprijinul necesar din partea statului. Societatea civilă, prin eforturile sale, încearcă să contribuie la dezvoltarea social-economică și durabilă în diferite localități. Domeniile în care încearcă să aducă îmbunătățiri sunt protecția socială, protecția mediului, sănătate, economie sau educație. Cu scopul de a face viața noastră mai bună, organizațiile societății civile desfășoară nenumărate evenimente în cadrul cărora reprezentanții acesteia oferă informații utile despre serviciile publice sau cum să ne adresăm autorităților atunci când vine vorba despre procese decizionale care ne afectează într-un anumit fel. Aceste lucruri sunt extrem de importante, deoarece cetățenii trebuie să fie conștienți de problemele de sănătate, de mediu și socioeconomice care necesită acțiuni din partea autorităților publice, îndeplinind în același timp obligațiile lor de clienți ai serviciilor publice locale. Există 3 modalități prin care te poți implica în activitățile societății civice, și anume, prin apartenența în calitate de membru la diverse asociații, prin acțiuni voluntare sau prin donații și mobilizare pentru diverse acțiuni cu caracter social. Doar prin efort comun putem crea o viață mai bună.